Vă rog să-mi recomandați un tratament pentru blefarită. Precizez că doar cu Blefaro shampoo și lacrime artificiale nu trece. Iar tratamentele pot fi de la șervețele umede speciale pentru ploape cu ulei de arbore de ceai, până la substanțe și creme pentru față anti-demodex, tratamentul cu lumină intens pulsată pe care îl avem în clinică, un tratament cu antibiotic în doză mică, cu efect seboregulator pentru glandele meibomiene. Personal aleg de multe ori varianta de doxiciclină în doză mică, pe o perioadă mai lungă. Și pentru forma severă există mai multe soluții. Tratament de lumină pulsatilă intensă care ajută la disfuncție glandei meibomiene, tratament pentru Demodex folliculorum, poate și niște suplimente cum ar fi omega 3.